Okay, Bine v-am regăsit okay. la un episod CSGO competitiv cu Seid ihr Deutsche? Wie, Part wie, D. wie, wie shut up, wie. B is A. Go fucking gay orange. Shut up, ok. Stai. Doamne ferește, copii proști. jucăm pe task-uri. Da, nu știam. Ia-ți blue, zic dacă... Știi, eu sunt green. Asta e cam o tactică de nede... Aoleo. Nu mai văd nimic, mi-am luat flash în gură. Ce grenadă! Tu ești și green-ul? Da. Oh my god, one Îmi iau bătaie! one CT. Fugi, Andrei, fugi, Andrei, că Last mi-am city. luat o bătaie. Plant. Plantează-mă bomba, dă mie bomba dacă nu. Și stai tu că eu am puțin HP. Plant. Toată lumea își dorește să planteze. Come on. Nice. Mersi, eu am tras ca handicapat în el, era să-mi iau o bătaie. Am 14 HP. No. Nu știi, mă știi tu pe mine. Ok, guys, now A long again. Tot long. Da, tot long. Lasă, că dacă am început pe lung, tot pe lung mereu. Oricum eu vreau să stăm Tu strângi pentru ce? Vrei? Nu! Ce fail am dat, că m-a împins careva. Scuzați că bine. Hai că i-am dat damage. Aoleo, dar mai mi-au multe flash-uri. Mie mi-au dat 5 flash-uri. Hai, mă urât. Unii pe it. Kill the fucking. Haide-i capul, nu ce pe acolo. Fuck him! Eu n-am scris spatele tău. Kill this fucking bitch! Mersi, dar ce să fac? Acum ai tras. Scuzie. Iar ai rămas. Behind. Iarăși! Aha, dar ești pe primul. Left. mă. Șt. Nu! Țigani! Doamne! În fine, nici nu mai aveam glanțe, dar totuși am fost 1v5 Good job. și eu am făcut kill-ul ăla, deci îți dai seama. Mi-ai sucurului. Uite, eu stau mid. Deocamdată. Ok, no B, no B. Cred că ne luăm bătaie meciul ăsta. Da. Da. Okay, we lost on B. După aia să vii B, să vii pe Ce mid, B? dai. Hai că e bine. Să mai zic dacă mai vin. Rush! Hai mă că mă duc eu cu Max 10, ce dracu. Yes, go, rush. Gosh! Nimeni nu vă lăsați mă, rașați mă. Dă-vă dracu! Andrei, vezi că e unui B. 3 mid. One lower. Bine mă, vezi și pe, uite-te și pe short. Că pot. I'm look window. Hai, du-te Andrei. Scuze mă, am vorbit pe capa. Mamă. Fugi. Like a bitch. Mai uite-te câteodată prin spate. Nu sta acolo că să te bată. Tu erai ăla cu bomba? Da. Nasol. Că până acum am plantat. Oh my god. Dai. N-ai avut. Dar cred că are aim. Eu tot dau la cap. Are pentru mai Bă, am zis, nu mai așa am zis. Uite, toată lumea zice că la toți ne-o dat cap. Da, da, Ok, A long. Și Andrei, când mai stai mid, dă mie bomba. Sau dă-o la alt. da, știu. Aha. Smoke mid. Ce mai avem, da? Da, mă, da smoke pe mid. Deocamdată. Mersi. Ți-am zis de ce. Măcar am digă-l acum. Mulțumesc că ai tras. Andrei, îți mulțumim frumos că ai tras. N-am tras. Ba da, tu ai tras ăla. Ai tras cu un tag nou, nu? Da? Și el a tras spre mine. Și m-a luat ăla. Hacker. Da, bă. Really Mare bad hit, smoke man. mid. Really bad smoke mid. Ia cau, e una ca în spatele tău. Ăla era mie. Ia un pe 90, mă, ia o armă, mă, din spate. Că de aia atâtea arme și vezi că e unul short. Go B. Oh.
Du-te be, Andrei. Mid. Și ajută pe ăla. E acolo, Dor. Bidot. Hai, tu ești ultima speranță, ai pe 90. Altă dată să nu mai tragi, că ăla tragea. Au tras AWP-ul fix în mine. Taci, bă. Bă, dar numai la cap, dă. Eu zic că are hack. N-are cum, că până acum numai la cap mi-o dat la toți. Păi și-am dat la cap, nu. Și n-am hack, nu. Da, dar tu n-ai dat atâtea capete, ăla nu unul după altul face. Bă, încerc, poate chiar are. Se mai întâmplă. Hai că eu sunt bomba. Toată lumea i-o dat report. Eu nu mă bag, man. Come on. Hai că sunt în spatele tău. Bine, mă, Andrei! M-am băgat în față. Ai tras și tu în mine. Au tras toată lumea în mine. Știu, scuze. Hai, țin eu. Hai că eu One pot. more mid. Unde să mă bag? Unde să stau mai protejat ca niciodată? Ok, aici stau cu cât râlâu. Flash! Da, și-o luat flash, mi-am zis. Mă tot că prind. Tunnel. În tunnel. Vezi că vine în tunnel. E pe acolo, pe acolo. Shh. Da, ai văzut. Da. Pe mine ce mă interesează e acum să nu mor. Așa bine, mă. Cred că e 3-2. Da. Merge Eu cu aveam ăsta, 4 da? HP, deci m-am băgat să salvez viața copilul meu. Știu, mersi. Da, și tot tu ai tras în mine. Adică, nona faptă bună, nona răsplată. Eu n-am știu, bă, știu că trebuie să semn. Ok, now go along. We need to win this. Merem long și dăm rush. Și când o să fim la counter, nu mai lângă mine să stai, că mi-e frică să stau cu alții. Nobody B. Suntem cu toții cu P90. Ah, nu, ăsta are în 4. Andrei, în spate, uită-te. Stai. Bine, mă. Vedeam eu grenadă. Mamă, m-a căcat pe mine. One CC. Ok. Îmi planta bomba. Eu am luat un M4, să fie. Nu! Deci după ce că mi-am dat un flash, ăla tot nu. Așa, bun. Tu știi că ăla nu m-a putut omorî după ce că aveam grenada în mână? Cum? Adică o tras strâmb. Eu dacă știam, trăgeam și eu mai bine, da. Bă, ce fain e skin-ul ăsta. Uite ce skin am eu. Dar uite-te la ăsta. A, și ăsta e... A, e cam vârțel, că e cam vechi, în fine. Dar de ce îmi dai atâtea arme? Scuze. Dar ce eu depozit? One B. Should be. B, go B, hai, vin Andrei. 3B, no, no, B, 3B. Hai mă, vino, că toată lumea s-a dus pe, nu ne mai Ok. întoarcem. No B. Go back, go back. Băgați, go, băgați. Bine, Andrei. Stai că eu trebuie să stau că târlă în momentul de față. Stau ciuciu. Care e ăla care tot trage? Bine, mă. Mersi, l-am văzut de la distanță. He's coming. One Okay, behind. nice. One tunnel. Ah, fuck that. They are city, One shot. and one short. Deci, crede-mă că unul e short și unul o să vină city. Da, unul chiar e city. Nu Ți-am l-am zis. văzut. Nu l-am One văzut. is city and one short, eu l-am văzut. Mă, city. Smoke mid. Nu, să nu fum... Nu, ce smoke mid? Smoke bomb. Good job!
Doamne ferește, și că smoke, mid, și ăsta pe... Shut up. Da, mă, da, m-am încurcat, vreau să zic smoke B. Adică să nu fumeze, nu B. Stai mă, că tot mă întucurc în momentul de Nu, față. suntem 3. Mă trec altă, vai, ce-am făcut. A, pe eu de unde să știu că voi aveați? Hai că las că e bine, că am făcut odată o rundă full AVP și i-am bătut. Nu mă întreb acum. Ah, când vreau să trag. One B. Cine a murit? Eu, Cum? real, nu, care stea cu pistolul, dacă pot. Chiar. Să stia acum. Stai un pic. Nu. Și long. Eu mi-am lăsat AVP-ul aici în jos. Din că Tablo. s-a murit. Uite o grenadă, stai că încerc eu ce. Dai. Stai că mai era încă o grenadă acolo, nu de altceva. Nu vă băgați, bă! Nu! Doamne, ce era să mă moare? Behind, behind. E în spate, că nu. Oh, dark Da, end. eu mă râd. Fuck my Oh right. man. A, s-a mișcat fix când am tras, mă, ești Tu nebun. te-ai mișcat. Nu, că uită-te glonțul, că l-am văzut, s-a mișcat un pic în dreapta. Ah, ce nasol a fost. M-am uitat unde s-a dus glonțul. Nu vine să cred că fac asta, dar fac eco cu glocul. Deci crede-mă că o să joc ca un căcat. Ok, bine, ok. Bine. Ne luăm bătaie dacă ne luăm bătaie acum așa la tero, că e Ne 4. luăm bătaie dacă ne luăm așa bătaie. Expresia de Two B. Dar bine, mă, ne doare în cur. Good job. Te bag, te ras. Rașăm băieții mei. No, bine, am dat pre-fire să... One door, it's game. One door. Bine, mă, băieților! Da, când încarc, bis, da. Aoleu, Da, când și- încarcam și eu. Mai Ăla se pune cu ăla la alt. Bă, nu l-au văzut pe ăla. One is city. 1v2, 1v1. plant the bomb. Tangera, nu știu. Niște arme, stai. Nici. Mal, nici. Au pus mă cu acolo, cred. Da, știu șmecheria. E city, you see him. Shut L-au up, me. văzut. I-am zis mă că e city, bă, ăla-i prost. Face it, don't face it, stay. Stay behind the door. Hai, cred că știe că nu e prost. Da. Hai că poți, hai, știu că poți. Bine, mă, băiatule, nu te băga așa. Nu mai iau dacă n-are 5 trebuie. HP. 5 HP. Ok, că ție de ea că te dau Hai să bag. bag. Dacă n-avea nu lua. Da, hai, hai. În sfârșit am AK. Hai altceva, hai. Ok, A short. And smoke mid, pune smoke pe mid, Andrei. Ok. Smoke mid, I smoke mid. Ok. Mi-a luat tacau rapid înapoi. Smoke. Bun, băieții. Dar și tu ai dat smoke, de ce nu? Ca să fie două. Nu, iarăși nu trageți iarăși când ia pe... Gata, băieții. Să mor tu că e așa clear. Good job. Să mor tu că e low, Andrei. Haide, capul E meu bătaie, cu că ai... manta. Tu știi că... Last Dar tu mid. de unde ai schimbat techno? Da. City. Sumit. City. Cred că vine. I think he's coming short. City. Yeah, I think short. City. Na, uite mă, fraier, ăla tot zice Bă, City. dați, Good job. Right. Good job. Aici nu am dat semne. Dacă pe mine nu Da, m-ar da. mai lua pe unul. Aici nu am semne. Hai că de acum încep și eu să joc. Armură nu am ce bani. este? Hai, în asta. Ok, go beam. Hai mă, că nu putem să ținem jumătate.
Trebuie să avem un avantaj mare. Că la counter ne luăm bătaie. Andrei, ce naiba faci? Da, și că mă duc. Vin, băi, stai că... Da, bine, mă. Da, ia vă, nu vă băgați. Nu! EVP. Nu, hai, go away. Mere, mă. One Stai să... car and one B. Hai, du-te tu, frate. O să mor, o să Job. mor. Yay. Stai că am ciortit un 5-7 de pe jos. Sorry, pe acolo. One box. Aoleu, mi-a dat 2 glanțuri. Fuck that. Ai, de ce mă bag? Nu înțeleg. Switch B, switch B. Că nu trebuie să mă mai bag Kobe, așa. BB. Trebuie să mă mai bag eu, trebuie să stau. Adică am postare la, cred. Fuck, I free. Ăsta e B Come clear. on, bomb, come on. E bine, e bine. Nu-i B, că noi suntem B. Sunteți B, de fapt. Dar what the fuck mă plantat la bomba? La margine. Da. Și nu știu. Fain. În orice Oh. caz. Ăla ține City-ul. Nu, eu țin City-ul. Ăla Ăla țin. ține Da, City-ul, da. purple-ul. Lasă-l, tu stai altceva. Păi Tu eu stai ce vrei pe să mid, țin? Tu stai pe mid. Așa. Pare că vine acum cu Naka. Ca așa mi se întâmplă de obicei. Good job. A, l-a omorât până la urmă, pe care l-a omorât. Flag game. Gaber. Opa. No, în sfârșit. Andrei, vrei 5-7? E pe jos. Dă-mi. Păi uite-l, măi, pe jos. Unde-i? Acolo, mă, la mine, uită-te. Dă-mi. Nu vreau joc cu 5-7. Ce mă, tu nu joci cu 5-7? Nobody B. No. Nobody B. Am încercat. No one B, no one B. Deci nu-i One nimeni B. B. Nu vă băgați, mă. O să-mi ia bătaie dacă mai stau mult aici. Just one B. Big. Bro, go B, go B. Be clear. Ok. Hai că eu țin Hai long. că eu mă duc pe... Tu ce-ai One E CT. longul, nu mă întreba. Plan. Nu, mersi că mi-a zis. A, ți-ai schimbat ținta? Nu. Tot aia. Mamă, mânc un flash în gură mi-a luat. Și o ții Se pe mai- aia sau schimb? City, CT again. two city, two city. One is short, one is... Ah, mi-a luat AWP-ul. No, don't go city. Don't look city, please. E cu AWP, mă, ești proști, mă, de ce vă băgați? Hai că de acum mă pun pe picioare. Good job. Bă, ce faci asta? În patronul Gabriel. No, hai. Dă și mie. Ok, go A long, A long. Short. Mai erai în short? Atunci mă gândit. Stai, bă. One B. Two B. Bă, măcar nu. Un început promițător. Ai de capul meu. Nu mă mai bag, frate, eu sta acolo. La camp. Go short and long. And push A. Push A. Deci stai că trebuie să mă duc eu cumva long.
E unul acum. Trebuie să te duci lung după bombă, nu? M-am dus, dar era să mor. Ai 100%. Ai 90%. Da, mă, dar să băgam. Mi-a dat un flash și era să mă moare. Da. Că am văzut toate gloanțele trecând pe lângă fățăul meu. Bă, mai dați multe flash-uri. Stai că aici fac colecție. Ce lecție, mă? Colecție, mă, nu... Doamne ferește. Nu cred, fix 100 mi-a dat. Bravo. O mulțumim. Hai, frate, cum trebuie să la... Băi, bine, 75, 76... Nu-i chiar o să bine. fie. Nu-i chiar. Nu-i bine, nu. Nu-i bine la cantărnele în bătaie de la ăștia. Da, nu sunt bine. Unii erau în spate, unii în spate. Wait. N-are ăsta ce să-i facă. Safe. Run, save. N-are nicio No șansă save. băiatul. Yes, safe. No. Shut up. Shut up, fuck your... I will fuck you, bitch. Shut up. Shut up, shut up, shut up. I will fuck you, Ia, bitch. încă un coc. Oh my god, you Okay. kitty. Dar, că stai un pic, bloc communication așa. Turkish speak, Îi okay? mulțumim lui Dumnezeu că You speak English with me. Nu, bă, că se zice și Turkish speak, okay? You don't have to speak English. Bă, TBR să-și prost, îmi va piciorul. Bă, deci când nu filmăm joc bine, știi? Când filmăm, nu! Deci, ca butalău. Nu, las că mă pun eu pe picioare la cancer. Nu, n-ai auzit nimic. N-am una cu bine. Las că mă pun eu pe picioare, o să vezi tu, o să vezi tu, o să vezi tu. De nou să-i fac pe ăia să... No, bine, mă, dar mă lăsa singur. Go along. Hai băieții, că mă duc eu cu tieg nouă. Shut up. Shut up. Nu! Shut up. Don't go along. Sunteți proști dacă vă duceți along, că vă luați bătaie. Hayak freeze, fuck. Mă, ce m-am speriat de voi. I'm throwing a flashbang. Flashbang. I'm throwing a grenade. Hai că... Hai că nu-i nimeni. Bomb has planted. Stai că mă sună cineva. QCG. Ai de cap. Nu cred, i-am dat damage. Stai că fac... 1 HP. Safe. Tu mai știi de la Pleacă, cum faci? Pleacă, Save, save, save. bravo. Ce? Nu cred! Nu cred! Nu cred, ai văzut? N-am văzut măcar, dar măcar... Ai văzut câte kill-uri am făcut? Care ai făcut mă terminește. Drop, please. Nu mai făcut cu Scaut! siringa. Cu siringa. Siringa. Că- Stai un pic, trebuie să Da, asta trebuie să câștigăm. Thank you. My brothers. Thanks. Stai că trebuie să... 3B, 3B. Dar ce mă duc? Stai un pic, eu trebuie să trimit un mesaj în momentul de față. Ai de capul meu. Throwing a flashbang. Smoke. One GG. Pushing mid. Birthday KK. Save, Nu cred! save, Am făcut kill! save, save, Yay! save. Man, save. Shut up, save. Flashbang. Hai că poți, Andrei. I'm throwing a flashbang.
Nice, man. Am câștigat? Nu. Stai că eu sunt pe lângă. E 9, 6. Am făcut achievement, să știi. Da. Am omorât vreo 10 persoane cu grenada. Asta e. Fine. I go long. Vii back cu mine, da? Da. Ok. Ce naiba să... Știu, hai, lasă, vină cu mine, băiatul. Îți dau o lamă. Da, cum... Mulțumesc, iau de la Long. din Africa, Hai dacă... long, repede. Hai că mă bag eu. Bomb long. Bomb long, bomb long. I go, stay calm. Să stea copiii calm. Că se bagă tip HD și de nu face el triple kill aici. Că tip HD. Stai că fac... Bă, presim că iau 2 cu grenada acum. No, am presimțit rău, dar e low unul dintre ăia doi. The final bitch is low. It's low, very low. Low like a bitch. Oh, bă, taci. Lasă-mă. Când zic că e low. E bine. God. Deci dacă nu moară, ai tras ca un căcat, Andrei, dar măcar le omorât. Vreau să se Hai că acum m-am redresat cu punctul. În sfârșit, îmi revin. Ți-am zis eu că îmi revin, dar tu nu m-ai crezut. Ia să vedem. Da, tot pe ultimul loc. Da, mă, dar zic că am mai făcut multe kill-uri de atunci, știi? Și îmi revin, o să vezi tu. O să vezi, nu o să te las să vezi. De nu ajung eu pe al doilea loc. O să vezi tu, man. La sfârșitul meciului eu voi fi cel mai Mergea boss. să vină basic. Uite-l. Mi-o da head. One Cât B. bulan. Vezi că e low. Da, ăștia îmi dau și prostii. Ăștia mai vin și pe acolo. DRB, go B, fast. Unde e la low? One 0 HP. Scap. Nice. Job. Și... Now take the bomb. Take an AK for me, please. Ii, bă, taci. Bă, ce-am zis așa urât? Nobody AK. Ok, thanks. Păi exact, atunci de ce tot dracu zici să tac? De la... Can you give me back the... nu cred că o să-mi dea înapoi nimic. Ăștia sunt gani. Ce orditori de reclamă. Vezi că este. Tu cu ce stai mid? Coleteu. Ah, bine, că am văzut pe unul cu scaunul și... cu scaunul, auzi la mine. Probably... Long. One 0 HP mid. Nu iarăși, bă, dar de ce de fiecare dată de RB? Nu cred, iarăși, nu cred. Bă, dar de fiecare dată pick eu versus 2. Vezi că unul e low. Da. Știu cum e. Eu știu cel mai bine cum e. Show more mid. Save AWP. Ăla era ăla care i-am dat eu mult damage este. Good job! Good job. O făcut kill cu ăla al meu. Ziceai că îl pierdem. Bă, eu mă gândeam că pierdem la counter, la... AK. Give me the key back. Okay, give me here. Ok. Nu de altceva, dar mie îmi place acum. Andrei, stai pe low, vreau să-ți arăt ceva. Dar mi-ai scos damage. Știu! Asta e șmecheria. Dar totuși s-a văzut frumos. Hai, bagă-te cu mine, băiatul. A long. Sunt ei long, cică. Stai că de obicei mereu prim. Nu-i nimic. All A long. Nu chiar all e long. All. Nu ăla are ceva. 3-8. Bine, Andrei. Ai, bă, câte rateuri am dat. Bă, deci, autonoob. Cine dracu de la mine și-a luat autonoob? Da.
Not again, I'm fuck this auto. N-ai nicio șansă. Go in suicide, you can't do anything. Bine, mă. Ăsta mai are 7 gloanțe. Save, save. Save. Care de fi să închid. Da, și ce? Acum să fac o ninja. Ar fi fain. Ce vrei să facă ăsta, săracul? Să facă save. Are 7 gloanțe. Măcar cu digă. Oh, mersi! Mi-o dat mie! Mulțumesc, băiatul. Spune, bă, și tu. Yes. Thanks. Stai că acum mă redresez eu iarăși. Deci de acum nu fac eu toate kill-urile. Vreau să-mi iau scout-ul înapoi, nu știu de ce, dar mi se pare... Mi-a luat damage. Bine că am sărit și mi l-am luat în picior. A long, A long. Poate e short. Hai, nu. Hello. I'm coming. Hai, bă. Hai că vin. Too long. Bă, te du-te prin... Ui, m-am căcat pe mine. Ei, bă, că toți sunt. Da. L-ai văzut. Puneți. Left long, orange flash. Yellow. Take you, Așa, așa. Da, mă, da fixa tu să ne știi. Că pula poți să ai, nu Pula, n-am tras. Sniper, please. Lol. Lol, eu am tras Oh my numai god, așa why la you pick up nimerială, sniper, you știi? noob? Cât noroc. Bă, ce l-a pus pe 3. Las că acum urc eu și eu să fiu poponul. Ești pe ult. Da, mă. Iar. Da, bă. Stai puțin. Nu! Să mă piși. Ăla stătea ascuns. One is still spawn AVP. Throwing flashbang. Crede-mă că așa am făcut și eu. Și după aia au mai venit încă unul. Încarcă-ți. Că trebuie să încarne pe. Ăla e skin-ul tău de pe... Da. Deci unul zici că e B. Așa. One more. Ăsta e cu scarul. Where B? După aia poți să-mi iei pentru mine un AK. Bine, mă, mersi pentru Galil. Lasă, mai bine, lasă așa. Toate-s. Da, toate-s Galil. Hai că știu că poți. Good job. Poți. Ăștia n-aveau AK. Ui, Stau eu da. bine. Mersi. Sau las că... Aman. Da, las că mă Vezi, mă, bucur. ce fac eu pentru mine. Who wants you? Vezi, de acum arașez. Dar ce scan e? Ce scan e? Scan. N-ați auzit nimic. Scan. Can I AVP? Nu. Yes. Deploying flashbang. Smoke. Flashbang. Grenade out. One mid. A long. One short. Help! Eu mor aici și ăla nu. L-am luat! Ești nebun, a trăs la nimerială iarăși. Ce bună n-am. Și mai cam 3 HP asta. Short, one short and one tunnel. Smoke. Throwing flashbang. Unul-i tunel și unul-i short. Stai că de acum joc numai cu Deagle-ul. Nice. Capul meu! She's Ăla one. cum pare că o să e automobil. Nu să știu. Long am una acolo, O să long vină long. am Nu long. acolo. Uite, Parcă nu știu. nu Stai stai ăla acolo. cu AVP-ul. Mai înțelege? Am 3 HP. Don't pick. Hai că deja ăștia mă disperă. Iar ne-am dat mult la care tot.
Parcă l-auzeai, nu știu. Ți-i super. Am zis că sar. Uite. Long. Eu la 2 seconds, we win. Nu! Pe eu trăl la nimerială, bambucea. Știe. No, stai că acum... Nu, vreau să-mi iau autonul. Vreau să le arăt care e șeful. Okay, 1 round. Acum runde și câștigăm. Yes. Da, băieții? Și terminăm cu un episod într-o splendoare. Care tipi nu prea făcut. Da. Ba da, am făcut la final. La început. Numai atunci cu scout ai făcut ceva. Smoke. Ăla are autonub! Seconds long. Iarăși! Da, eu am B, ceva... B, B. Lasă insia mama de... One mid, one tunnel. Tunnel pump. Throwing flashbang. Bomb has been planted. E că n-am Je suis de... Nu știu. Flashbang. Dar băgați-vă și voi, frații mei, că eu am 4 HP, ca de obicei. De ce nu? Nu, de ce m-am uitat? Nu! Credeam că nu era... Vezi că e unul fix în dreapta ta. Ce bine ți-am zis! DOS AWP. Nice defuse. Are diffuser. You can do this! Yes, I did. Good GG. job, GG. Hai, mai jucăm încă unul. Eu sper că v-a plăcut. Vor să-ți dea kick la... Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa.